Spiridușul cel rău și lecția dată de negustorul cel isteț. A fost odată ca niciodată, pe un tărâm îndepărtat, o pădure unde locuia un spiriduș tare răutăcios. Pădurea se găsea în mijlocul unui regat bogat și o parte din călătorii sau negustorii care aveau nevoie să ajungă dintr-o parte în alta a țării erau nevoiți să treacă prin acea pădure. Doar că, de multe ori, se loveau de spiridușul acela groaznic. Acesta trăia în pădure de mult timp și îi cunoștea toate cărările. Și dacă vedea pe cineva trecând pe acolo, imediat se ducea la persoana respectivă. Și aproape de fiecare dată lucrurile se întâmplau la fel. Spiridușul se cățăra într-un copac și întreba mereu același lucru. Călătorule, știi că pădurea aceasta este a mea? De fiecare dată, cei ce treceau prin pădure răspundeau același lucru. Din câte știu eu, asta este o pădure liberă și oricine are voie să treacă pe aici. Însă spiridușul nu se lăsa. Ba nu, asta e pădurea mea și trebuie să-mi plătești tribut de trecere. Călătorii nu-și băteau însă prea tare capul cu spiridușul, căci acesta era destul de mic, așa că mai toți urlau la el. Pleacă de aici, spiriduș nesuferit, și să nu te mai văd în calea mea. Și acesta pleca, dar era doar cu gândul la a-i pedepsi pe cei ce refuzau să-i plătească taxa de drum. O lua la fugă prin pădure ca să ajungă în fața călătorului și acolo începea să mascheze cărarea principală cu frunze, crengi și pietre. Călătorii, în loc să continue pe acel drum, care i-ar fi scos la marginea pădurii, ajungeau să se aventureze pe cărări ce duceau în tot felul de hățișuri pe care doar spiridușul le știa. Și din cauza asta, de multe ori, erau nevoiți să nopteze în pădure. Spiridușul se ținea mereu în apropierea lor, mascat de copaci și cu frunziși des. Aștepta până când aceștia adormeau și apoi le fura din lucrurile pe care le aveau asupra lor. Când aceștia se trezeau de dimineață, descopereau că le lipseau din bani, mărfuri sau lucruri, dar nu puteau face nimic. Spiridușul știa atât de bine pădurea, încât nimeni nu ar fi putut să-l găsească acolo. Scuze că întrerup povestea, dar dacă îți place acest gen de istorioară, abonează-te, apasă butonul îmi place și trimite și altora. Ajută-ne să construim o comunitate cât mai mare. Mulțumesc! Într-o bună zi, folosind aceeași metodă, spiridușul a jefuit un negustor harnic și cinstit, iar acesta s-a întors acasă supărat nevoie mare. A început să se vaite. Am pierdut toată munca mea de anul acesta. Este un dezastru. Negustorul avea un frate mai tânăr pe nume Briț. Acesta era tare isteț și îl admira foarte mult pe fratele său, căci știa cât muncea acesta. Iar Briț și-a spus: fapta asta nu trebuie să rămână nepedepsită. O să am grijă să găsesc autorul. A început să pună întrebări în stânga și în dreapta despre pădurea aceea și așa a aflat că fratele său nu era primul ce pățise o astfel de nenorocire. Și în toate poveștile pe care le auzea, toată lumea vorbea și despre spiridușul cel nesuferit. Iar Briț a tras o concluzie clară. Sunt sigur că spiridușul ăla e făptașul și că știe pădurea foarte bine. E momentul să primească o lecție. A căutat mult până când a găsit un vraci priceput, de unde a cumpărat niște prafuri ce provocau somnul. Apoi s-a deghizat într-un negustor bogat, a umplut o căruță cu cutii goale,
ca să pară că transporta mărfuri multe, și a plecat către pădurea Spiridușului. Intrase pe cărarea principală din pădure cam de un ceas, când, dintr-un copac de deasupra, s-a auzit vocea răutăcioasă a Spiridușului. Călătorule, știi că pădurea aceasta este a mea? Briț a întors capul către copac și, spre deosebire de alții, a făcut pe prostul și a intrat în joc. Cer scuze, nu știam, dar ce mă bucur că te-am întâlnit. E prima dată când trec pe aici și poate mă ajut să ies în partea cealaltă a pădurii. Sigur că te ajut, a răspuns Spiridușul. dar trebuie să-mi plătești taxa de drum. O să te răsplătesc regește. Eu sunt negustor de condimente și pot să-ți ofer o cutie mare de șofran, a zis Briț. Spiridușului i-au lucit ochii, lăcomia i-a luat mințile, căci știa că șofranul era o plantă rară și extrem de scumpă. A coborât din copac cu mâinile întinse. Ei bine, Briț i-a întins o cutie, iar Spiridușul a desfăcut-o imediat ca să vadă pe ce pusese mâna și-a băgat repede capul înăuntru ca să-și vadă comoara. Cutia era plină de niște ierburi și mirosea tare ciudat. Spiridușul s-a încruntat și tocmai se pregătea să spună că ăla nu era șofran. Însă, brusc, l-a învăluit un somn teribil și, împotriva voinței sale, a adormit. Briț, bineînțeles, umpluse dinainte cutia respectivă cu praful de dormit pe care îl cumpărase de la vraci. Când Spiridușul s-a trezit, și-a dat seama că era legat de un copac. A început să se zbată, dar legăturile erau mult prea strânse și nu putea să le slăbească. Briț era la câțiva pași de el și a zis cu o voce fermă: Nu o să pot să te eliberezi. Știu să fac niște noduri la frânghie pe care nimeni nu le poate dezlega. Ce vrei, nenorocitule? A urlat furios Spiridușul. Să mă duci la casa ta, a răspuns Briț. Și n-are niciun rost să refuzi. Dacă nu mă duci unde vreau, te las aici legat de copac. Spiridușul a mai tras încă o dată de frânghia cu care era legat și și-a dat seama că nu avea nicio șansă să scape. Bine, te duc la mine acasă, a mormăit el cu răutate. Briț l-a dezlegat de copac, dar i-a lăsat mâinile și picioarele prinse cu frânghia ca să nu poată scăpa. L-a aruncat în căruță și a urlat la el: Hai, zi-mi pe unde trebuie să o iau! După vreo 2 ceasuri, au ajuns în fața unei căsuțe făcute din lemne adunate din pădure. Și în casă, dar și în jurul ei, era plin de tot felul de lucruri pe care Spiridușul le furase de-a lungul timpului. Briț l-a legat de un alt copac și a început să răscolească prin lucrurile aflate acolo. Ce faci? A zis speriat Spiridușul. Te supără că-ți umblu prin lucruri? Sunt ale mele, a urlat Spiridușul. Pleacă și lasă-mă în pace. Briț însă i-a răspuns cu hotărâre. N-au fost niciodată lucrurile tale. Ești un nemernic și ai furat tot ce ai de la alții. Este momentul să simți tot ceea ce au simțit oamenii aceia pe care i-ai prădat cu nerușinare. Tacticos, Briț a început să care în căruța sa toate lucrurile care îi se păreau mai valoroase. A făcut asta până când la un moment dat l-a văzut pe Spiriduș cu lacrimi în ochi. Ce ai? A întrebat Briț. De data asta, Spiridușul a răspuns pe un ton total diferit. Cred că am înțeles lecția ta. E groaznic să-ți fie
luate lucrurile. Și tocmai mă gândeam că eu am furat de la sute de oameni. Mi-imaginez că toți s-au simțit oribil și nu știu cum să fac să mă revanșez. Briț a ezitat să-l creadă pe Spiriduș și inițial s-a gândit că e o păcăleală, dar lacrimile care îi curgeau pe obraz păreau de neoprit, așa că până la urmă inima lui Briț a înduioșat și și-a dat seama că Spiridușul într-adevăr învățase o lecție. S-a apropiat de el și a desfăcut frânghia. Cred că am o idee despre ce ar trebui să faci acum, a zis Briț. În primul rând, Spiridușul i-a căutat pe toți pe care îi jefuise și le-a returnat lucrurile. Apoi s-a transformat într-un fel de ghid al pădurii. Îi căuta pe toți călătorii care se rătăceau sau pe cei care aveau multe lucruri de cărat și îi ajuta. Spre surprinderea sa, a constatat că unii dintre ei îl răsplăteau pentru efortul său, chiar dacă acum nu le mai cerea nimic. Și cel mai tare, Spiridușul se bucura atunci când Briț venea și îl vizita. Se apuca și îi povestea toate faptele bune pe care le făcea. Dacă v-a plăcut povestea lui Briț și a Spiridușului care s-a schimbat, bucurați-vă și de celelalte clipuri de pe acest canal. Iar în curând urmează noi eroi și noi aventuri.